Băi, oameni buni, ce să-i fac la peretele ăsta? Uite un pic cum arată. Nu știu. Ziceți-mi voi alea că eu nu știu ce să-i fac. M-am apucat așa înșetul. Îmi tăiat niște fâșii de plasă de fibră de carbon de la Caparol. Am pus niște colțare și acum încerc să-l îndrept să vedem ce iese acolo. Adeziv tot, carbon de la Caparol am folosit. Poate ține, să știu. Și două bucățele de plasă acolo la colțuri ca să fie treaba bună. Sperăm. Eu am încercat și am făcut și am putut. Nu știu dacă se observă mare diferență între cum era înainte și acum. Dar, na.